Salutare și bine ați venit la noua serie de tutoriale români pe Minecraft. Eu sunt Octav și vă voi arăta astăzi cum se folosește Daylight Sensor-ul și niște noutăți despre el. Daylight Sensor-ul este un slab care ocupă jumătate de cub, dar nu poate fi pus unul pe altul. Este folosit să capteze numai luminile soarelui, nu a nopții, nu a redstone-ului, a nimănui. Așa. Este folosit în general de mine pentru pavaje, să se aprindă noaptea, să închidă ușile noaptea. Am auzit că este și un plugin care închide ușile noaptea la magazine pe server. Și totuși puteți face o economie de lac dacă vă duce capul și să folosiți unul de ăsta, că nu strică designul pe acolo. Da, și cum zic, pe pavajele astea, cum am eu, noaptea se aprind și ziua se sting. Și acum a răsărit noaptea, este aprins. Și să vă arăt cum ești când e ziua. Time, set, day. Se sting. Și fiindcă captează lumini. Și dacă pun time, set, night, se aprind. Deci e destul de interesantă chestia. Uite, cam așa se craftează. Primul rând de sus puneți numai glass. Al doilea puneți numai quartz de nether. Și al treilea orice slaburi. Nu contează. Poate fi și slab de lemn de junglă, de spruce, de orice. Și ăsta e Daylight Sensor-ul. Da? Nu este nevoie să-l legați cu repeatere. Puteți pune direct circuitul de redstone la el. Nu e ca pistoanele. Și uitați, cam acesta este circuitul care o să-l folosiți. Legați. El noaptea nu are energie de redstone. Și va putea folosi, torța aceasta va prinde putere și va energiza. Mai puteți folosi în scopuri din astea tâmpite, să închidă ușa ziua, chestii de astea, să acționeze ziua în general. Pur și simplu legați așa. Și asta e circuitul care îl folosesc eu, să închidă ușile noaptea, care îl putea folosi oricine pe serverul lui. Mi se pare mie sau din ori a început. Așa. Ziua el energizează, oprește torța de redstone și ușa aia rămâne deschisă. Și noaptea oprește torța de redstone și ușa rămâne închisă. Cam asta a fost cu redstone-ul aici. Să vă arăt niște chestii despre el. Deci să comparăm vreo două Daylight Sensors. Le punem pe circuit de redstone. Să vedem cât de mult poate duce el. Unul acoperit și unul neacoperit. Alo, dar eu câte am pus? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 15. Nu, 16, gata. Deci acum noaptea nu primește nicio energie, deci hai să facem zi. Time, set, day. Și uitați cum se sting și alea. Deci amândouă au aceeași putere. Până la 10 mi se pare, sau nu așa. Aceeași putere se vede de aici. Cu cât crește ziua, cu atât crește și puterea lor. Deci dacă așteptați puțin o să vedeți, uitați, vă pun aici un reper să vedeți pe unde era. Da, hai să nu mai punem repere. O să dureze ceva și ne plictisim. Deci, hai să acoperim unul. Nu știu dacă o să-mi iasă chiar acolo, dar de obicei nu le puneți în gropi. Că am mai văzut unele, să zicem, fenomene de astea. Cum să pui, mă, frate, Daylight Sensor în gropi? Totuși e Daylight Sensor. Și uitați, aici e neenergizat și acolo primele două sunt energizate. Fiindcă este acoperit și dacă l acoperiți cu atât mai mult, să nu prindă nimic din zi, nimic, nu o să facă nimic, dar nu știu dacă mi iese mie acum. Ba da, uitați. Deci ar fi 1, 2 și 3. Și aici nu prinde. Dar dacă scoatem astea, el își va prinde înapoi energia lui. Stați puțin. Mai greu cu lagul meu. Deci amândouă acum sunt la egal, au aceeași energie. Păi cam asta a fost cu Daylight Sensor-ul. Foarte practic. S-a gândit Notch foarte bine să-l adauge în joc.
Și, să repet, vă mulțumesc că v-ați uitat la tutorialul ăsta de la Românii pe Minecraft. Eu sunt Octav și vă aștept la mai multe tutoriale pe canalul meu, Românii pe Minecraft. Deci, pa!